a doua 2020 eu am cunoscut-o pe iubita mea. O să o cer pe iubita mea. Curajul meu vine de la ea, ea mi oferă tot curajul de care am nevoie și de asta cred că o să trec în toată viața asta alături de ea cu bine. Vrei să fiu soția mea? Da. Mi-a plăcut foarte mult că în Antonio am văzut un copil dulce, foarte scump, dar în același timp și un bărbat extraordinar.